Ultima parte este despre țevile și fittingurile de sertizare de la APE. Sunt făcute în Italia. Fabrica APE a fost înființată prin 1985 și este un producător italian de fittinguri de alamă, cupru, bronz, sau mult mai mult în portofoliu. Au toate acreditările importante. Țeava este PXB, este în 5 straturi. PXB-ul este la mijloc, au sudură aluminiu cap la cap, un lucru foarte important. Partea de deasupra, izolația foarte, noi zicem că este una dintre cele mai bune. Ce avantaje am găsit noi la fittinguri? Vedem, au inerul dublu pentru declanșare cât mai bună. Partea de unde în momentul când introducem țeava, dacă nu ajunge până în capăt, având aceste găurele, orificiile alea, vedem că nu a ajuns până în capăt, putem face proba de presiune. Dacă nu am uitat să sertizăm, imediat va ieși și apa. Și atunci știm, stai că nu am sertizat acolo, hai că o sertizez imediat. Sertizarea este TH, H pentru 16-20, TH-ul merge de la 16 la 32, așa că nu trebuie alte bacuri. Luăm TH-ul și îl folosim cam la orice fitting de sertizare pe care îl găsim în piață. Țeava, cum am zis, PXB la interior și exterior, cu strat intermediar de aluminiu, sudat cap la cap, protejat la exterior cu izolația de spumă și mai are și acel strat pe deasupra anti-zgârieturi să fie. Este un plus pe fiecare producător, trebuie să aducă un plus important pentru produsul pe care îl comercializează. Temperatura maximă este de 110 grade Celsius, merge temperatura de lucru de 95 și cei de la APE dau o durată de viață, în urma testelor pe care le-au făcut, de 50 de ani la o temperatură de 95 și 10 bar. Noi vă mulțumim foarte mult. Putem să facem și câteva sertizări. Avem acolo